ăsta e momentul crucial, când nu trebuie atins sau speriat, când se află lângă noi. Cine dorește, cine poftește. Stai lângă tati, stai în linie lângă tati și stă, uite aici, așa, să nu stă lângă. Vreau să fac cumva, așa, aici. Nu la buzunar, vină la oameni. Dacă ne cad boabe pe jos, rămân pe jos, da? Nu le aplicăm, nu la buzunar, ia de la oameni. Bisătule i-a vrea la buzunar la mine. Bisătule, nu mai Ce fomist. Ce foame pe Să ții mâna întinsă, să-ți mănânci din palma mea. Ții mâna întinsă. Tot Billy mănâncă, doar Billy, așa e? Asta e inspectoare. Nu mai e la inspecție. Să nu ne îngrijorăm cu privire la aspectul lor fizic, foarte important de înțeles. E o chestiune naturală numită năpârlire. Dacă ne uităm, unele sunt mai avansate, altele mai puțin avansate, așa pățesc în fiecare primăvară. Ea este fetița, un exemplar de 7 ani, foarte drăgălaș și el este Vili, despre el o să aflăm mai multe în prezentare. Restul exemplarelor, o parte sunt la umbră, partea brazilor. Aici au venit, le-ai aruncat boabe acolo? Bravo! Bun, am trecut o dată, sigur n-am apucat să facem și o fotografie, o să mai trec o ultimă tură pe la toți astea. Hai, Billy, te întorci, mai faci un tur? Hai, Billy, vrei? Nu, el vine tot acolo. Mula! Uite că vine să papă. Hai, fetița, nu la mine, tu. Bă, încearcă să mai aduci pe dubioasă sau pe una. Undeva am întrerupt circuitul. Unde am întrerupt? Da. Eu n-am funcționat, am funcționat doar că l-am